Good morning and welcome to my English class. Bună dimineața și bine ați venit la ora de engleză. Ridicați-vă în picioare, întindeți-vă și hai să spunem împreună good morning. Și acum vom cânta Good Morning Song. English.com Good morning, good morning, good morning. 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 Clap your hands, clap, clap, clap. Stomp your feet, stomp, stomp, stomp. Spin around, spin, spin, spin. Alright. Good morning, good morning, good morning. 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 Wash your hands, wash, wash, wash. Shake your hands, shake, shake, shake. Brush your teeth, brush, brush, brush. Alright! Good morning! Good morning, vă spun și eu din nou. Și haideți împreună să parcurgem lecția noastră de astăzi. Este partea a doua din The Country Code, așa încât vă rog frumos să deschideți caietelele, să deschideți cărțile la pagina 40, pentru a parcurge împreună textul de la pagina 40, The Country Code. I love the countryside. It's so nice here. Is it time to go now, miss? Yes, and don't forget the country code. You must put out the fire. We mustn't drop litter. Right. We mustn't make a lot of noise. Look at that boat! Watch out! Bineînțeles că am văzut, o parte dintre voi deja mi-ați postat pe Google Classroom poze din caietele voastre, cum v-ați notat acolo cuvințelele necunoscute și bănuiesc că le-ați și învățat. Acum, haideți să mergem împreună prin partea a doua a lecției noastre, The Country Code, must și mustn't, cele două cuvințele care ne ajută să formulăm reguli. Must, trebuie, mustn't, nu ai voie și probabil că vă amintiți, le aveați trecute și în lecția trecută. Pentru a exprima reguli, folosim must, trebuie, mustn't, este interzis, nu este voie. You must put out the fire. Tu trebuie să stingi focul. You mustn't drop litter. Tu nu ai voie să arunci gunoi pe jos. Ne uităm împreună la exercițiul 3 de la pagina 41. Acolo avem park rules, adică regulile pe care trebuie să le respectăm într-un parc. Acestea sunt câteva dintre cuvintele necunoscute. Pick flowers, a aduna flori. Ride a skateboard, a se da cu skateboardul. Keep off the grass, a nu călca iarba. Keep the dog on a lead, a ține câinele în lesă, lucru care bineînțeles că este obligatoriu într-un parc. Și uitați imaginea de la pagina 41, de la exercițiul 3,
această imagine în care vedem 1, number 1, 2, number 2, 3, number 3, 4, number 4, 5, number 5. Și avem expresiile care sunt amestecate. We have A, do not pick flowers. B, do not drop litter. E, keep your dog on a lead. C, no skateboards. And D, keep off the grass. Haideți împreună să rezolvăm acest exercițiu. We mustn't ride our skateboards. Noi nu avem voie să ne dăm cu skateboardul. We mustn't pick flowers. Noi nu avem voie să culegem flori. We must keep off the grass. Nu avem voie să călcăm pe iarbă sau este interzis să călcăm pe iarbă. We mustn't drop litter. Noi nu avem voie să aruncăm gunoi pe jos. We must keep our dog on a lead. Noi trebuie să ținem câinele într-o lesă. Bun. În speranța că toate lucrurile acestea sunt cât se poate de logice și cât se poate de ușoare pentru voi, am pregătit și o temă care nu este foarte scurtă, nu este foarte lungă, nu este foarte complicată. În primul și în primul rând, de memorat cuvintele și expresiile noi. În al doilea rând, de formulat 3 reguli pentru acasă și apoi de scris pe Google Classroom. Adică ce vei face? Vei scrie 3 reguli pe care tu trebuie să le respecti acasă. De exemplu, I must make my bed. Eu trebuie să-mi fac patul. I must help my mother. Eu trebuie să-mi ajut mama. I mustn't run in the house. Eu nu am voie să alerg prin casă. Acestea ar fi 3 exemple de reguli, bineînțeles, voi puteți să scrieți altele și după ce l-ați scris pe caietelul vostru, rugămintea mea este fie să faceți poză și să o încărcați pe Google Classroom în dreptul acestei teme sau, dacă nu, puteți să scrieți direct pe tema respectivă cele 3 reguli pe care voi trebuie să le respectați acasă. În speranța că toate lucrurile sunt cât se poate de clare, have a nice day and don't forget, smile every day. Everything will be just fine. So, toată lumea, să nu uitați că trebuie să zâmbiți și nu uitați că totul va fi bine. Vă îmbrățișez și sper din tot sufletul să ne vedem foarte curând. Bye!